Bună ziua și bine v-am regăsit pe noul meu canal de YouTube. Astăzi ne vom juca Car Parking Multiplayer. Am jucat un pic cu colegii mei, am făcut rost de tiruri, de bani, am găsit un copil de pe TikTok și dacă duceai, i-am luat ID-ul și mi-am dus și am vândut o mașină, mașina asta cu 500. A vândut mașina asta, prima, nu asta, uite aceasta cu 17 și mi-a dat 50 mă. Că eu zic că avea hack și dădea bani. Și acum am făcut rost să-mi iau McLarenul ăsta, l-am cumpărat cu 10 mă. După aia ăsta l-am tunat eu, mi l-am făcut, am o firmă de tiruri, aici am BMW-ul de pe TikTok, după cum vedeți. Asta e mașina de început și aceasta care, dacă îl voi prinde activ pe băiatul ăla, voi... Acum am 46 mă, că, vedeți, mi-am cumpărat multe mașini, deci mult. Bun, hai să intrăm un pic să ne jucăm și nu intrăm cu mașina asta, că facem de râs, intrăm cu Ronaldo, care ține cu Messi, cu ambii, dar am cumpărat mașina direct făcută cu Ronaldo și mai am zis că îmi cumpăr și una. Hai să mergem cu formula. Am făcut ieri curse cu un băiat cu formula asta și el avea aia de formula mai veche. Hai să intrăm. Ridicăm. Haideți. Voi posta din 2 zile sau din 4 în 4. Nu știu încă. Bun, haideți să mergem un pic ca gândit. Nu avem cum vedea. Deci, poate să ne vedea. După mergem pe autostrada cea mare. Am să dau formula pentru un domnul din seara în America. Îmi stai pe față și eu de ăsta. Îl gândești cu 8, nu de ce. Nu ce nu că. Nu o să de la călar de mine, deci 20 de mine. Te l-aș cumpăra. Wow, ce bizar. L-am cumpărat. Da, îmi dau frumos. Uite, aici, uitați. Mergem pe autostrada mare să vedem cât prindem. Sau nu vedem încoace. Uai, câte dizajnuri. Uităm. Finalizăm. Deci avem vorba. O să dăm pe apare. Nu vor veni curbe. Cum v-am zis, nu am văzut. Stau unele bări. Uitați. Nu pot să continui. Deci asta nu se poate. Bine, și dăm. Aici la mine cu de la. Copilul care am dat ieri cursii pe autostrada cea mare o să descurca foarte bine. Pentru ce nu putem să iau pe bine, cum trebuie. Dar el, bine, formula aia e mai ușor, nu e mai ușor. Mie asta e mică directă. Mergem până să te dai să
care de aici încep, dar stați. Și mă cum să minute deci la trei, doi, unu și până în City Boy, da? Și se vede cât prinde până în City Boy. 450 la ore. De aici nu câștigă. Nu aici nu primim sensul. Nu am benzină. Da, nu s-a asta. 6 minute, să văd că prinde. Nu, am pierdut controlul. Și super, deci nu la curvă 600. Uai, am intrat în City 2. Suntem în City 2, să știți. Hop, gata aici. Super. Deci cât am prins? Vreo 600 aproape. Nu a fost apoi. Dar am venit la 6 minute și 40. Bun. 200 sigur. Facem vreo nouă cafă, nu știu. Dacă v-ați lăsat 2 zile, niciodată nu le facem. Nu la fix. Nu mai pornea. Să vedem. Facem pe ei. Să vedem ce mașini există. Și mașina aceasta am cumpărat-o cu nu. Da. Deci nu mai are cum trebuia să reparăm, să spun. Ce tare mai a costat când mergem pe bani? Când se repare pe bani. Hop. Vedeți cum stă ăsta? Ia să vedeți dacă îl repar cum va sta. Voi vedeți? De-aia nu mai merg la mașină. Ia uitați, ați văzut cum s-a tras. Adică noi când am intrat în baraie, tot s-a dus așa mașina drept. Haideți că ne-am luat 3, 2 și 8 și 5, 7 am plecat să vedem. O să merg de la vamă începe. De acolo am început să merg. Și 3. Deci că din ce acolo la unde ăsta am început și la mine. Oh. 3, 2, deci la 94 minute. Și! Așa am spus eu de acolo. Ia uitați.
treci 500. Dacă ne bușim, noi ne uităm la cât mergem să vrem prindem. Nu cred că prindem 600. Da, aproape de 600. Aproape de 600. Uai. Nu picăm de pe hartă. Nu, am picat în apă. Doar când dacă merem, ce zic? Am nu merem. Am nu merem în ora să vedem ce vrem de asta.